Bine v-am găsit! Mă bucur că am fost invitată la acest forum, care este o premieră, și o felicit pe Florina pentru această realizare și pe ceilalți organizatori. Eu cunosc pe Florina și de ce am ținut să o felicit, pentru că noi am făcut împreună chestii foarte mișto. Da, foarte uite, poți să spui și tu acum 2-3 cuvinte despre realizările pe care le-am avut noi. Au fost primele noastre proiecte și o să o las pe Roxana să vorbească mai mult. Nu mă arăt cum asta nevastă. Așa, trebuie să vă spun un lucru, sunt foarte, foarte emoționată. N-am vorbit niciodată în fața atâtor persoane, care sunt fie colegii mei de clasă. Am vorbit, în schimb, la evenimentele organizate de Florina, în parcuri, alături de cai. Când sunt alături de cai, mi-e ușor să vorbesc. Acum îmi lipsește căluțul și sunt eu puțin mai greu. Așa. Florina a avut, nu știu, nici mai știu când ne-a cunoscut noi, acum 2-3 ani. 3 ani jumate. 3 ani jumate, cam așa ceva. Și totul a pornit de la dorința Florinei de a promova turismul ecvestru și echitația în rândul copiilor. Alături de Florina am organizat primul eveniment ecvestru în Parcul Tineretului, o tentativă, o încercare de a aduce caii mai aproape de copii. Eveniment care s-a repetat apoi în Parcul Izvor, cu mult mai mare amploare. Și văd că lucrurile au continuat pentru Florina și ne găsim acum aici la acest forum ecvestru. Și pentru mine, eu vin din partea de sport. Până în luna martie acestui an, stăteam în București, aveam 2 cai de concurs, i-am în continuare de dresaj și stăteam la un club de lângă București și predam, printre altele, și lecții de echitație copiilor. Am ajuns, din luna martie, am ajuns să fac o mutare foarte importantă. Am plecat din București în Apoș. Cine dintre voi a auzit de Apoș? Eu nu. Mâna sus, la eu, da. În afară de cei care ne cunosc. Așa, mă bucur că sunt persoane care au auzit de acest sătuc. În ce județ? Așa, da, întrebare de vară, în ce județ este, dacă ați auzit. Nu, în județul Sibiu. Apoș este în județul Sibiu. Și este foarte aproape de centrul țării. Așa, centrul de echitație la care sunt manager și unde m-am mutat este Villa Abatis Equestrian Center. Mă puteți întreba, bun, Villa Abatis, ce înseamnă, de unde vine numele ăsta? Numele ăsta, trebuie să știți, este numele în latină al satului Apoș. Satul Apoș, așa micuț cum este, cam 200 de persoane locuiesc în el, a fost locuit încă din perioada romanilor. Și acest loc în care ne aflăm, un sătuc uitat între dealuri, are viață și e locuit din perioada romanilor. Putem trece mai departe. Așa, v-am spus deja unde se află satul Apoș. Nu. Lasă acolo, așa. Bun. Satul Apoș se află pe Valea Hâtibaciului. Aveți acolo coordonate, la circa 60 de km de Sibiu și 30 de Mediaș. Și în frumoasa regiune ecoturistică, colinele Transilvaniei. Bun. Și acum să ne prezentăm și noi echipa. Din toată echipa, doar eu mă aflu aici. Cel mai important este inițiatorul proiectului și proprietarul, Mihai Barbu, din Admita. El este foarte pasionat de turismul ecvestru, fiind ghid ecvestru în afara țării. Așa, în special în Danemarca a lucrat. Așa. O altă caracteristică este că el este îndrăgostit de natură și de arhitectura săsească, arhitectură pe care încearcă să o conserve și pe care a respectat-o construind grajdul nostru. A doua membra echipei o vedeți aici, în carne și oase. Așa. Și care trebuie să mărturisească că întotdeauna și-a dorit să trăiască într-o zonă de coline și mai ales în zona colinelor Transilvaniei și uite că a ajuns cumva, deși nu-și imagina. Nu-și imagina că va face vreodată turism ecvestru sau va promova turism ecvestru. Ea dorindu-i să promoveze mai mult partea sportivă, dresajul. Și că va ajunge pe afiș? Da, asta pe afiș. Nici asta n-a fost plănuită. Al treilea membru al echipei este prietenul meu, Adrian Cărcatu,
care de mic a crescut între cai și care este al doilea instructor și care, în lipsa mea, are grijă de toată lumea acolo la grajd. Pentru că, așa cum toată lumea din acest domeniu știe, caii nu pot fi lăsați singuri și nesupravegheați. Trebuie să ai tot timpul o persoană de încredere acolo. Bun, următorul. Bun, acum ce oferim noi? Iar trebuie să menționez că suntem foarte tineri. Am început să funcționăm undeva prin luna aprilie. Nu am făcut încă o deschidere oficială pentru că noi construim și o mică pensiune care este aproape de finalizare. E 90% finalizată, dar mai avem puțin. Câți cai sunt? Caii noștri, noi avem în total 21 de cai, dintre care 12 sunt ai noștri, restul fiind în pensiune. Așa. Deși activăm de foarte, foarte puțin și am avut practic un singur sezon această vară, am făcut cam de toate. Și vă putem spune ce putem face noi pentru sezonul următor. Și anume, facem tururi tematice călare sau cu trăsura. Putem organiza vacanțe equestre all inclusiv. Am avut anul acesta două grupuri, un grup de polonezi mai tineri, mai nonconformiști și un grup de străini din toată lumea, care au venit din toată lumea, mai pretențioși puțin, care toți au venit turiști și au plecat prieteni. Așa. De asemenea, organizăm tabere de inițiere și perfecționare în echitație pentru copii și adulți. Și asta mai ales din dorința mea de a promova acest sport pentru români. Așa. Tururile tematice. Ce înseamnă tururile tematice? Avem 6 tururi tematice către orașele săsești din zonă, și anume tururi tematice către Richiș, Biertan, Copșa Mare, Stejăriș, Mălâncrav și Alțâna. Probabil cunoașteți multe dintre aceste destinații. Biertan, cel puțin, este foarte cunoscut. Așa. Durata. Sunt 2 ore jumate, 3 ore dus, dar trebuie să spunem că se merge la pas și foarte puțin la trap, sau dacă sunt clienții mai avansați, pot să facă și puțin galop, dar în principal se merge la pas. Deci este un ritm destul de lent, pentru că peisajele sunt superbe și dorim ca oamenii să aibă timp să le vadă și să nu fie stresați că trebuie să ajungem la o anumită oră sau într-un anumit ritm undeva. Trebuie să ne bucurăm de drumeție. Așa, după această 2 ore jumate, 3, urmează sosirea la destinație, unde caii iau și o bine meritată pauză, iar turiștii noștri servesc un prânz evident tradițional și vizitează un obiectiv turistic, în funcție de destinație. Astfel, la Richiș, aveți acolo în poza din mijloc, este vizita la Biserica Fortificată din Richiș, ghidată de un foarte simpatic domn, Sas, domnul Saș, care le-a povestit turiștilor și acum nu o să vă spun exact ce anume arată dânsul acolo, le-a spus niște povești foarte, foarte frumoase, pentru că noi, pe lângă partea de turism ecvestru, încercăm să promovăm și atracțiile locale, și istoria locală, și oamenii din acele locuri, și ce fac ei. Sunt tineri acolo? Sunt tineri acolo sau doar bătrâni? Acum nu sunt, cum să zic, cred că nu mai sunt foarte mulți tineri, după cum se vede și domnul din imagine, dar noi sperăm că, promovând locurile, să aducem un suflu nou și oamenii să vrea să se întoarcă, pentru că chiar și oamenii aceștia în vârstă au copii. Dacă copiii lor văd că ceva se mișcă, sperăm că se vor întoarce și că vor contribui și ei. Așa. În Biertan cunoașteți probabil celebra biserică fortificată. În Copșa Mare am fost la preotul de acolo, care este și apicultor, și am degustat miere, pe lângă prânzul tradițional, într-o locație foarte frumos restaurată, tot în stil, o locație cu arhitectură săsească, tot o restaurare ca la carte. În Stejăriș avem urcarea în turn, în turnul în care s-a și păstrau slănina, și degustare de slănină și pălincă. Asta pentru curaj, pentru a se urca în turn, fiindcă sunt niște scări foarte înguste de acolo. Așa.
La Mălâncrav, tot așa pe lângă prânzul tradițional, vizităm, acolo are, în ceea ce știu eu, sper că nu dau o informație greșită, dar știu că prințul Charles are un conac și am fost și l-am vizitat în Mălâncrav. Corect. Așa. Are. Așa. Eu, când am făcut tur respectiv, eram mai atentă să nu-mi pierd clienții sau să fie tot ok decât ce se întâmplă acolo. Așa. Și la Alțâna. La Alțâna este un muzeu interetnic realizat de un tânăr, Ștefan Vaida, care, alături de fratele lui Eugen Vaida, se ocupă cu conservarea și restaurarea caselor săsești, arhitecturii și promovarea tradițiilor din zona respectivă. Poza pe care o vedeți în stânga jos este făcută acolo, la muzeul din Alțâna, interetnic din Alțâna. Deci, unde, pe lângă prânzul tradițional pe care îl vedeți în dreapta, avem și o vizită la muzeu. Cam acestea sunt tururile noastre tematice. Bun. Vacanțele equestre all inclusiv sunt, de fapt, aceste tururi 6 tururi tematice grupate într-un pachet turistic. Sunt, evident, destinate călăreților cu experiență, consumatori de așa ceva. Și am aflat cu surprindere că există o astfel de piață destul de mare în afară. Există site-uri specializate care vând așa ceva și, ca urmare, există o cerere. Poza pe care o vedeți în dreapta este făcută la Mălâncrav, la conacul prințului Charles, cu unul dintre grupuri. Bun. Așa. Ce mai putem oferi? Pentru că nu toată lumea, nu toți clienții sunt amatori nu sunt călăreți de avansați încât să poată merge într-un tur de 6 ore. Atunci oferim și tabere de inițiere și perfecționare în echitație pentru adulți și copii. Avem niște cai foarte cuminți, suntem binecuvântați cu acești căluți care din prima lună și-au făcut treaba excepțional. Și din experiența mea de acolo, caii au fost singurii care nu mi-au pus dificultăți. Am remarcat cu stupoare, mă așteptam să fie invers, ca să zic așa. Cu iceberg-ul. Da, caii sunt... Să vezi când vă deschideți pensiunea, cum o să... Da. Mulțumesc pentru încurajare. Așa. Sunt convinsă că sunt dificultăți. Deci, cum am spus, eu mă așteptam să am probleme cu caii care unii dintre ei nu aveau nicio experiență în nimic. Unul dintre ei n-a fost nici încălecat, decât așa că știa ce e șaua, și după o lună de zile făcea ture cu clienții și unul dintre caii cei mai siguri și cei mai cuminți. Deci eu nu m-am imaginat că venind din zona de sport că pot să fac așa ceva cu un cal atât de repede. Dar s-a dovedit că cu caii e mult, mult mai ușor decât cu oamenii. Cât mănâncă un cal pe zi? Păi depinde de efortul la care îl supui. Poți să mănânce undeva până la un balot micuț de fân sau lucernă, înseamnă cam vreo 15 kg. Da, mănâncă. Cum au spus și colegii mei, caii mănâncă, indiferent dacă îi folosești sau nu. Da. Ei mănâncă și trebuie să mănânce și trebuie să beneficieze în continuare de toată atenția noastră, chiar dacă avem clienți sau nu, pentru că plouă. Da. Așa. Ce să vă mai spun? Spuneam și că n-am mai apucat să fac și celelalte slide-uri. Avem și programe pentru persoane care nu au călătorit niciodată, și anume se pot oferi turele cu trăsura, și care există 2 dintre traseele tematice, se pot face și cu trăsura. Durează tot atât, așa exact în același format, numai că cu trăsura. Sau combinate și trăsură și cai. Sau noi mai facem și niște plimbări călare pentru neinițiați, cu instructorul însoțindu-i de jos, după o scurtă introducere în manej, în care le explicăm cum se stă pe cal la pas, cum se conduce calul la pas, cum ții dârlogi în mână, și îi însoțim pe jos până la o atracție de care cu siguranță
o găsiți pe internet, n-am mai apucat eu să pun, și anume Țiglăria din Apoș. Țiglăria din Apoș, care a fost ridicată și inaugurată în prezența prințului Charles. Și acea țiglărie, țiglele de pe grajdul nostru, dacă ducem un pic la... Sau poți să deschizi site-ul. Hai, poți deschizi site-ul nostru. Mai am un singur slide, da. Era slide-ul cu contactul. Poți să deschizi slide-ul nostru. Această țiglărie se află la o distanță de mers pe jos, nu știu, 10-15 minute de noi. Deci... Cu minus Vila Batis? Da, minus abatis.ro. Așa, și la site, cum suntem la început, mai avem de lucrat și de completat, dar am reușit să facem niște fotografii foarte frumoase. Dacă vrei să dau unde la urmă. Da, cred că pozele, așa. Poftim? La exteriorul grajdului, da. Asta nu știu exact unde e poza pe site. Sunt o parte din căluții noștri de școală. Toate pozele pe care le-ați văzut și în prezentare și pe site sunt poze făcute la noi, poze cu caii noștri, cu clienții noștri. Nu este nimica copiat. Bun. Deci atracții în apropierea noastră este, v-am spus, despre țiglărie, despre țiglăria din Apoș, puteți căuta, s-au scris destul de multe articole despre ea. Ce pot să spun este că acolo se face țiglă, așa cum se făcea acum 100 de ani, fără curent electric, cu ajutorul unui cal, cu țigla uscată la... Nu, țigla în sus, că la soare doar cărămida, dar într-un depozit pe raft, efectiv, se usucă 2-3 săptămâni acolo, în funcție de vreme, evident, funcționează pe vreme bună, adică din mai până sfârșitul toamnei, care apoi țigla se arde în cuptor și țigla produsă acolo se pare că rezistă mai mult de 50 de ani. Au fost testată și rezistă, iar din practică, din clădirile săsești care există încă, s-a dovedit că rezistă sute de ani. Bun. Așa, vezi la despre noi, dacă povestea Vila Batis. Eu aș vrea să știu dacă lucrați cu agenții de turism. Lucrăm și cu agenții. Acum aveți noi chiar o imagine toată a grajdului, dar țiglele de pe grajdul acelea, se văd țiglele de pe grajd și se vede și grajdul, oarecum, acela este grajdul, că multă lume care vine acolo se crede că aceea e pensiunea. Zic, nu, acela este grajdul, nu pensiunea. Așa. Pensiunea arată mai bine, nu? Pensiunea încă nu i-am făcut pauză pentru că nu este terminată. Încă nu este terminată. Am avut o astfel de... Deci acum grajdul arată mai bine. Și pensiunea o să arate bine, dar așteptăm și noi să finalizăm ultimele detalii. Ea există, este construită, mai sunt câteva... Deci avem oferte și posibilități de a petrece timp alături de cai pentru orice fel de clienți, și pentru începători, și pentru avansați. Bun. Vă mulțumesc. Dacă aveți întrebări? Mulțumesc frumos, Roxana! Dacă aveți întrebări pentru ea, cu mare drag, ea vă stă la dispoziție. Ce capacitate va avea pensiunea? Pensiunea are 4 camere duble. 4 camere duble și vom putea asigura și masa în regim de agroturism. Tot așa promovăm produsele locale și competența persoanelor locale, care au gătit chiar și pentru Prințul Charles. Avem iarăși un lucru pe care am uitat să-l menționez. Mai există o atracție la o oră și jumătate de mers cu trăsura sau călare de noi, și anume Cărbunarii, un loc unde se face cărbune, tot așa ca pe vremuri, cu niște mobile foarte mari care ard, bocșe, da, sau bocșe se numesc. Nu e
din ce știu, nu este unic în zona noastră, dar oricum este o priveliște spectaculoasă să le vezi arzând într-o goală, cum se ridică tot fumul acela din... Sticla este sol sau săgeată? Se fac mai multe modele acolo. Se fac și sol, se face și coadă de rândunică, se pot face... Vrem să reconstitui un han, să se cine trebuie țigla ca... Cred că există posibilitatea să se poate contacta cel... Trebuie să fie condiția pentru a putea beneficia de această țiglă, pentru a putea cumpăra, este să fie în Transilvania și de adevăr să fie dedicată unor restaurări, pentru că producția este limitată și, din ce știu eu, este deja cam vândută. Depinde producția pe un an înainte. Facem o vizită luminată, după aia la țigărie acolo, la fabrica de sticlă și o descurcăm. O descurcăm cumva, da, clar. Așa. Bun. Mersi frumos Mulțumesc. pentru prezentare. Aș dori să le mulțumesc sponsorilor noștri, Artur România, pentru sprijinul acordat. De asemenea, pensiunii Norica din Gura Râului, pentru că ne-au servit produsele tradiționale pe care le-ați păpat în pauză, să spunem așa. După care aș vrea să le mulțumesc de asemenea Centrului de Echitație Diana Râșnov și pensiunii Diocel din Avrica, care din păcate domnul Mereș Vasile nu a putut fi prezent astăzi. Și de asemenea pensiunii Sfântul Nicolae din Alăni și Slănic Prahova. Partenerii noștri media la acest eveniment, pentru că orice eveniment trebuie parteneri media, Travel Magazin, Călătoria Perfectă, sunt partenerii noștri media. Și mulțumesc tare mult și Hotrev România, colegul meu Petre Dorbe acolo în dreapta mea. Mulțumesc frumos, Petre, pentru sprijinul acordat și vreau să vă zic că jumătate sau chiar, pot să zic, mare parte din forumul acesta eu dedic lui, pentru că ca un prim forum și o primă experiență trebuia să am nevoie de cineva și vă spun categoric că este un coleg deosebit, o persoană deosebită și va exista evident și o a doua ediție care tot împreună vom face, dar momentan nu dăm din casă, preferăm să ținem secret. Pentru că evident vor fi multe îmbunătățiri în anul 2017. Totodată vreau tare mult agențiile care sunt prezente aici, voi face o statistică în anul 2017 cu toți turiștii străini pe care îi veți trimite la pensiunile, reprezentanții pensiunilor care au fost astăzi aici alături de noi. Acum, nu știu, o să-i dau